De cum a ajuns în Muntenegru, naționala feminină de handbal a mers la testare pentru coronavirus. Au urmat 6 ore de izolare strictă în camera de hotel. Turneul preolimpic s-a putut desfășura după adoptarea unor măsuri extreme. Organizatorii au decis să pună cele 3 formații într-o bulă, fără a avea contact cu exteriorul. Cele 3 echipe au fost nevoite să prezinte 4 teste negative înaintea intrării în acest spațiu. Testarea va continua în fiecare zi pentru naționalele prezente la Podgorița. În Muntenegru sunt închise cafenelele, restaurantele și orice magazin care nu e de strictă necesitate. România are nevoie de cel puțin o victorie la Podgorița pentru a spera la Jocurile Olimpice. Partidele cu Norvegia și cu Muntenegru sunt în exclusivitate la Prima TV sâmbătă și duminică. Fetele își vor dori această calificare și cred eu că vor putea birui cel puțin un meci cu Muntenegru dacă vor reuși să fie echipă. Luptăm împreună, câștigăm împreună. Urmăriți România-Norvegia sâmbătă la Prima TV.